Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou clip. Astăzi o să vă arăt cum puteți să faceți chestia asta, ochiul ăsta de aici, ăsta, cum puteți să-l băgați aici, chiar dacă nu este. Și o să vă arăt cum. Și vedeți asta. Mie nu-mi place când e cercul ăla și mă enervează. Nu-mi place că trebuie să fac așa, că trebuie să fac așa și nu știu ce. Dar o să vă arăt și pentru asta. Da, deci vă duceți aici, vă duceți aici și nu dați aici. Deci nu dați aici, dați aici. Și vedeți ăsta, care e băgat așa, faceți așa. Și tada, nu mai trebuie să băgați, să faceți, doar să dați cu mâna. Și cred că ați văzut asta, nu? Da, chestia asta. Efectiv, aici, ăsta nu e. Și vedeți, nu mai e ochiul. E dacă dați aici, și dați la setări, și dați aici, și dați la ăsta, nu, adică nu la ăsta, și dați la ăsta, tada, va apărut apăsați pe el, o să vedeți așa, sau așa. Sper că v-a ajutat acest tutorial, pentru că da, poate unii nu știu. Și o să vă arăt și cum puteți să... Dacă aveți de astea, liniile astea, chestiile astea și nu vă plac, că nu se vede astea și nu sunt băgate jos, o să vă arăt și cum. Deci vă duceți aici, dați aici apoi și dați parcă aici, da? Dați aici și uitați, ăsta e băgat așa și vedeți acum sunt sus și nu mai să văd așa de bine. Dacă dați aici și apoi aici și dați aici, nu faceți nimic la asta. Vedeți ăsta lua și îl băgați aici și tada! Uite, așa ați făcut asta. Sper că v-a ajutat acest tutorial. Eu am fost David și v-am pupat. Să scrieți la mulți ani Milan în comentarii, pentru că el se născut pe 2 iunie. Și ieri a fost 2 iunie. Și au venit 2 prieteni de-ai mei care, unul îl cheamă Darius, a fost pe Caterinca și îl cheamă și Rebecca. Da, o fată care era să moară din cauza mea. Bine, mi-am făcut niște rezi cu ea, niște wrestling, a zis că mă bagă jos și am auzit că mi-a zis de mama și când am auzit că a zis de mama și că a intrat Drahimii și da, apoi ne-am supărat, deci suntem foarte buni prieteni, efectiv, aproape cei mai buni prieteni. Nu foarte mult, dar aproape. Și da, este fara de bună lui Thanos. Deci Thanos, dacă te uiți aici, fara ta nebună, să știi că cred că știi cât îi place, nu? Da. Deci nu știați, dar e fara nebună lui Thanos, pentru că nu știu ce are. Efectiv, și nu știu de ce mai sunt foarte prea. Așa, am dat pe ăsta. Am dat pe ochi. Așa. Și efectiv, dacă merg așa, nu mai trebuie să dau aici, apoi să dau aici, apoi să dau aici, apoi să dau așa, să fac așa. Nu. Ai ochiul și merge așa, da? Acum, direct, pac, ai dat pe ăsta, pac, ți-ai văzut skin-ul, pac, așa. Tada! Sper că v-a ajutat acest tutorial.
tutorial. Eu am fost Navi și v-am pupat. Ciao-les, boules. Ciao-les, boules. Așa o să zic mereu. Când o să încheie video. Ciao-les, boules. Eu am fost Navi și v-am pupat.